I'm so happy to be here. Sunt I încântat să also fiu aici. have to go to find a new sage. Trebuie să merg să găsesc noi ochelari. The sage in London that was all over the newspaper, they are not protecting enough. Ochelarii din Anglia care Because the sunt future seems even more bright than now. se găsesc pe tot în ziar, nu Because sunt suficient de OneCoin protejați, really rocks. deoarece viitorul este din ce în ce mai luminos. So nice to see you all, guys. Sunt fericit să vă văd pe toți. I remember when I was here only 3 months ago. Am fost aici abia acum 3 luni. First time working here with the OneCoin. Prima oară când am fost aici cu OneCoin. There was a lot of people. Erau mulți oameni. There was a lot of people, but you know, there was not the right feeling yet. Dar încă nu se simțea așa cum trebuie. People were a little bit, you know, they didn't really know what to do. Oamenii care încă nu prea știau ce să facă. But then we started to work. Și apoi am început să muncim. We started to talk with the leaders, Am început să vorbim cu get the liderii, commitment, să plănuim get the system in evenimentele, place. să punem sistemul să funcționeze. And now, yesterday acum- when I came here, Când am venit aici and the leaders, the big boys, Eagles, și liderii mari, Christy and Maria came to Cristi pick și me up, Marian, au venit să mă ia de la aeroport. I didn't even need to ask, are Nici you doing măcar fine n-a or mai not? fost nevoie să le cer asta. Because you can Erau see the acolo. sign on the face L-am văzut decât zâmbetul de pe and how fețe. confident and happy they are. Cât de fericiți și de încrezători erau. It's amazing. Este uimitor. And today, Și astăzi we had the leaders meeting before this. am avut o întâlnire mai devreme, de la 1 la 2. Everybody happy, Și, confident. și mulți oameni fericiți și Because încrezători. you know now what you're doing. Fiindcă acum ei știu ce au de făcut. And thank you for inviting me Și eu vă mulțumesc pentru că m-ați invitat. again here. So Din nou aici. the work has been maybe okay. And I think a lot of people are happy now, huh? Și mulți oameni stau acum fericiți aici. You happy? Sunteți fericiți? Good. Yeah. Well, I know the numbers. Dar eu sunt cel care mă uit la You're doing numere. amazing. Vă descurcați minunat. And the whole Romania is now getting on flames. Și Soon on fire. întreaga Românie e în flăcări. Good. Bine. But okay, I'm here to give you also the information about the company. Eu sunt aici să vă dau informație despre What companie, we are and what we're doing. cine suntem și ce facem. This company only started about 18 months ago. Compania a început cu aproximativ 18 luni And in the beginning, also Și la like început- Igor, like many of us leaders hear about it. și mulți lideri de aici au auzit. But you know, I couldn't even pronounce the cryptocurrency at the Nici, time. nici măcar nu putem să pronunțăm Like him, like me. cryptocurrency. I have no idea. Nu aveam nicio idee. But last summer I also started to study what it is. Dar vara trecută și eu am început să studiez asta. Did a good study, 10 weeks, Am 3 months almost. Am început rapid, foarte bine, în 10 săptămâni. And after I met the amazing Dr. Ruja, Și m-am întâlnit apoi cu minunata Dr. Ruja. I had no chance but to N-am avut start. nicio șansă decât să încep. And since then, it Și has de been atunci- just amazing. A fost extraordinar. You know, I turn out to my life to be the most fantastic there is. Mi-am făcut astfel încât viața mea să devină cea mai fantastică de până acum. I can now fly every day, different city, different country. Merg să zbor în fiecare zi, să văd o altă țară. Every day meet happy people. În fiecare zi văd oameni fericiți. You know, it's so funny when wherever I go, Este așa land interesant că in, oriunde go to a merg, hotel, aterizez, merg la un I don't know hotel, the people. I don't know the people nu cunosc necessary, oamenii, but then I recognize the smile. dar recunosc zâmbetul. And I said, you must be in OneCoin. Tu trebuie Yeah. să fii în OneCoin. It's amazing. Este uimitor. And it gives me really, you know, the energy to go Și and îmi dă continue. energia să merg. We hear so many good stories how people changing their lives Am auzit atât de multe povești frumoase and cum how the oamenii leaders are schimbă helping more and viețile more people to change their lives, și acum ajută din ce în ce mai mulți oameni să schimbe viețile being happy. și să fie fericiți. So we are actually creating a new society. De fapt, noi creăm o nouă societate. The new digital lifestyle society O societate nouă digitalizată, where you only meet happy people. unde primim doar oamenii fericiți. Who wants to live in a world like that? Cine vrea să trăiască într-o astfel de lume? Yeah. So this is exactly what we are creating, because Asta creăm aici. you don't no longer have to stay with those negative people, Nu vrem să stăm cu oamenii negativi. because you have so many OneCoin people to choose with. Când avem atât de mulți oameni And din care să alegem.
life Și at asta its e best. viața la maxim. You make your career, you make so much money that, Faci carieră, you faci can atât de live mulți happily. bani, And încât then poți să crești additionally, fericit. Și în plus, you only meet good people. vei întâlni doar oameni buni. Isn't that amazing? Este atât de uimitor. You are starting to feel what it is already, huh? Încep deja să simți ceea ce este. I know it's a little bit different you than it was a little bit earlier, Știu că pare un pic diferit față de cum era mai devreme, because Romania is doing great. dar România se descurcă grozav. Let's talk about a little bit the company. Și să vorbim un pic despre companie. I'm the numbers guy, Eu sunt omul numerelor, because numbers don't lie. fiindcă numerele, cifrele nu mint. So since the beginning, Și de la început when we started, we have broken almost every record there is in the am world. depășit de atunci până acum aproape orice record existent. This company is amazing. Deoarece această companie este And if you uimitoare. just calculate that every day from the beginning, Și dacă calculezi de la început, din every prima day zi, we join 3,400 people. Every day. s-au adăugat 3400 de oameni. But in the beginning, we didn't do that. Dar la început nu s-a petrecut So at the așa. moment that the speed is 5 to 10,000 a day, Și acum viteza este 5 până sometimes la 10.000 pe 100,000, zi, sometimes câte even half a 100.000, million a day. uneori câte 400.000 pe zi. But we are growing so fast that no one could believe it. Dar creștem atât de repede încât nimănui nu-i vine să creadă. We're also making history in the revenue. I already know that you heard about it. Facem istorie și deja știu că ați auzit despre asta. Still, it's amazing that if a company makes 10 million a day, Dar este uimitor dacă o companie face 10 milioane 10 pe million zi. euro, 10 not milioane wrong, de euro. 10 million Nu euro doar every lei, day, 10 milioane and de euro. growing every day. Și creștem fiecare zi. Best days even 50 million. Best days even 50 În million, cele mai bune zile chiar 15 which is milioane. like crazy. Este nebunește. And then there is somebody that asking us, "Are you real?" Și cineva te întreabă, e pe bune? Your question should be, "Are you sick? Iar întrebarea trebuie Are să you on ești bolnav. drugs?" Well, it is just amazing. Este uimitor. And this lady, we need to thank her for everything. Iar acestei doamne trebuie să-i mulțumim pentru tot. Her resume speaks a lot, Curriculumul but ei actually vorbește that mult, doesn't mean anything to me. dar pentru What mine she has done doar ceea ce at contează that resume. este ceea ce face în For acest me, moment. I care the most who she is as a person. Iar pentru mine contează cel mai mult cine este ea ca persoană And she is by far the most amazing person I ever met in my și life. este de departe cea mai minunată So persoană pe determined. care am cunoscut-o până acum în viața Strong mea. leader Lider puternic and knows where she's going. și știe unde merge. And still she has a caring heart. Și cu toate acestea are o inimă She's amazing. minunată. Let's Este give her a big. minunată. Să-i dăm un rând de aplauze! I could spend the time talking about her and how good she is, but I know that you know and we pot să know. petrec timp vorbind despre cât de minunată este ea, însă știu She că deja will știți acestea. be Nobel nominee very soon. Cu siguranță va fi nominalizată la Yes. Premiul Nobel în curând, She is there. Of course. Come on, we're changing the world. fiindcă ea va schimba lumea. So let's start with the numbers. Haideți să începem cu numerele. And the reason I'm talking the numbers, Și motivul pentru care vorbesc despre even you are numere. new and you think that, oh God, I can't do that. It's too Și difficult. chiar dacă sunteți nou și vă gândiți, oh, nu, eu All you nu need pot to face do is asta, just remember the numbers tot and ce study este them. să-ți aduci aminte este să-ți aduci aminte numerele și să le studiezi. You don't have to create any legend Nu trebuie să crezi or o legendă, stories nu trebuie să that you crezi don't povești understand. pe care nu le Just write înțelegi. down the numbers Doar scrie numerele and show them. și vinde-le. 1.8 million members in, let's say, in 1 year. 1,8 milioane membri într-un an. That is a crazy amount. Este un număr enorm. We are number 2 by far in market Suntem capitalization. numărul 2 din punct de vedere al But capitalizării. honestly, we are almost 2 million people. În realitate suntem aproape 2 milioane de 8 oameni. million customers already in our customer base. Sunt peste 2 It's milioane a de big oameni society. care sunt în baza noastră, You know dar e o that societate mare. The Bitcoin, who Bitcoin. started it, the history, Istoria, Bitcoin. Historia. So they had 250,000 Ei sunt doar 250.000 de individual oameni. people having one or more Bitcoin. 250.000 de oameni care au unul sau mai mulți Bitcoin. We have almost 10 times more. Noi suntem aproape de That means 10 that ori we are mai almost 10 mare. times bigger already than Bitcoin. Deja suntem de 10 ori mai mare decât Bitcoin. So I want you to all to stop promoting neighbor company called
this is the Vreau point, să whatever. încetați să mai And promovați start talking about compania OneCoin. vecină, Bitcoin, și să începem să Because vorbim we doar are- despre OneCoin. We are creating, we are Deoarece in noi the creăm, face of the earth. Everybody is looking on us. la ora actuală toți pe planetă se uită la noi. So that's why I love to be here, because you are becoming to real professional. De asta îmi place să fiu aici, This is what we need to be. fiindcă aici trebuie să fim We are creating history, and Creăm it's also istorie. we have to take it as a responsibility. și trebuie să luăm aceasta Show ca o the mare way responsabilitate, how it is done să arătăm and be drumul proud cum about se our company. face. So only 600 million coins mined. That's less Doar- than 30%. Doar 600 de milioane de monede minate, este mai puțin de 30%. And what we have achieved already, it's amazing. Și ceea ce am obținut deja este uimitor. This is a big number of countries, but let's say we have 200 countries. Avem 238 de țări, de un număr mare, să zicem că avem 200. Already 3 successful takeover. Deja 3 prelori de companii cu succes. And there are companies aligning to wanting to join us. Și sunt companii care se aliniază și vor să se unească This cu noi. time the grass is greener on the other side of the fence. De data aceasta iarba e mai verde pe partea We are cealaltă just so a amazing gardului. people. Because we are happy. Suntem fericiți? We are happy. Suntem And fericiți? everybody seems to be happy. And when people from Și other toată lumea pare companies să look fie at us, fericită they și, can't deny. și oamenii când se uită la noi nu pot nega They hear asta. how good we're doing. Aud cât de bine ne descurcăm. So this year is going to be remarkable. Așa că anul acesta o să fie There is remarcabil. people queuing, and you need to find it to join us. O să fie oameni la rând și trebuie să-i găsim ca In să ni se Romania alăture. alone, În because you know the România, early adopters are among about 5% of the people. știți că doar 5% So there is 1 million people who's going to join in OneCoin in Romania, în România like that. vor fi 1.000.000 de oameni care se vor Your task adăuga nouă It's just to go and talk to them. și este treaba noastră să mergem să vorbim cu ei. What, you are now only 10,000 something? Acum You can sunt do în jur 10 de times better. 10.000, Do you understand that? deci suntem doar 100 times 10.000 better. și până la 1.000.000 este mult. Do you believe you can do it? Credeți că puteți să o faceți? Yes, Kari, good. 6 continents, 2 credit cards that you can pay whatever in your life. 2 carduri, 6 continente. We are numbers company. Noi suntem o companie a numerelor. Remember that. We are all about numbers. Aduceți-vă aminte asta, este vorba doar despre numere. Since September, Din you know, septembrie. somebody remembers when I was here first time, I was showing the graph that, it was like this. You Cineva remember? își aduce aminte când am venit aici, And I graficul said era that doar it's a până little bit acolo. sexy. Și am, I said that is a little bit sexy. I don't Și am know if spus că you e un use the pic word sexy. here. Yeah. It's okay, It's me who's saying it, you just translating. So. And I said that, who thinks it's a good growth? Almost everybody. Yes, it's good growth. Cine crede că This este is what I creștere? mean. What is the growth? Asta este ceea ce înseamnă creștere. And we can still do more faster. Și încă putem merge Do mai you believe repede. that? Credeți asta? Since we started to do the work and also big De când am leaders început să joined, facem munca, since October, din octombrie, Europe was about less than 10% of the world. Everybody was talking China, Asia. Europa era doar 10% din lume, toată lumea vorbea de China, de Asia. Europe is doing now 5 times more revenue than 5. Europa- And it's a big number. Europa face de 5 ori mai mult So volum we are decât China. 1/3 of the world, and we are very much catching the China and going over. Suntem o treime din volumul la nivel mondial People și didn't believe prindem it, valul. but we are there already. Oamenii and now nu cred, dar suntem deja We acolo. push a little bit gas. Punem un pic piciorul pe gaz Goodbye, China. și bye-bye China. Okay. I also set a target for myself. Și îmi Because spuneam all the world conventions was about to that, we have it in Asia. că toate evenimentele mari sunt în Asia. I said that I will not sleep until I get Și am Europe awake. spus că nu o să dorm până când nu trezesc Europa And I work a lot. și am muncit mult And of course, și as bineînțeles, a result, ca rezultat, the world event, thanks to you evenimentul guys, mondial is in London. e la Londra! I'm hungry. Mi-e foame! We are hungry. This is called growth. Asta se numește creștere. But also, the coin value, when I started, it was 1.4 Dar de euro. asemenea, când eu am intrat, prețul Today is monedei era almost 6 1,4 euro. euro, acum este aproape 6 euro. It is amazing. And Este uimitor.
I didn't understand anything in the beginning N-am înțeles nimic la început, because I have been lucky dar fiindcă am fost norocos, before, so I had a little bit money aveam ceva and I bani. made a lot of money and still making a huge amount of money in OneCoin. Făceam bani dinainte, dar în I did continuare exactly what Igor did, eu am făcut exact ce a făcut but I was a Igor, little bit earlier, dar am fost un pic mai devreme ca so el, my mining difficulty is less. așa că dificultatea la banii mei e mai mică, So at the moment I got a crazy amount of coins, așa că momentan am un număr enorm de Thank you. monede. but it's just nice, you know. I don't Da, e think bine. about it O să mă gândesc. because, you know, we're making money also networking. Dar de asemenea facem bani din rețea. But imagine this: Dar if imaginați-vă you would have asta. bought a tycoon packet Dacă ați fi cumpărat un Tycoon last January, în ianuarie, do anul you know what trecut, is the worth of that package at the știți moment? cât valorează acel pachet acum? 200,000 euros is a good 200.000 guess. de It's a euro. good number. Without actually doing nothing, you know. Of Fără course, să they faci work. nimic, 200.000 de euro, It's fără să-i făcut nimic, doar 350,000 e euro 350.000 de euro. with one tycoon. Cu un Tycoon cumpărat în ianuarie anul trecut. Only few of them applause. But do you know what? Dar știi ce? After 1 year from here, După un an de acum înainte, everyone of here thinks that it was toți so cei de aici cheap, o să gândească, At the aoleu, ce time. ieftin era atunci. and you are still happy to get coins Și o să fiți încântați că o să primiți monede. because after 2 years you only get 0.5 coins Fiindcă with the peste, tycoon. fiindcă Of peste course, the value will be încă much 2 ani higher. o să primiți poate cu un Tycoon 0,5 monede. So keep mining. The Așa split că is minați. coming. Splitarea vine, Just, I believe, on Monday. It has to be Monday, Tuesday. probabil în luni sau So you marți. need to hurry, Așa că trebuie să vă grăbiți and keep mining. și să puneți la minat. Anyway, so this is the sexy thing. Asta e sexy. This is the real sexy thing. And you need to understand that I'm looking for Romania, but I don't see it in Și red. vreau să mă înțelegeți, caut România, dar nu It's prea not still văd. red. It's Nu not e hot. încă rece, nu e But încă, it's nu e getting încă roșie, warming. nu e încă rapidă. Yes, I see some other color there, but you know, this is the Deși- world we are working. Aceasta este imaginea lumii cu care lucrăm. And the numbers, Și numerele. for example, in Germany, Anton Ferespiel and Ralf Paulik, De crazy exemplu, în great leaders. Germania They are super professionals. sunt super profesioniști. Every week in Germany alone, there fiecare is 50 to 60 meetings. În Do you fiecare, understand that? în fiecare săptămână în In Germania, UK, there is every week 50 to 80 meetings. sunt 50-80 de întâlniri în Germania, în Anglia, pe săptămână. When you think about that, that's Când two vă gândiți la countries. asta, sunt două țări, I tried to figure out, but every week dar în fiecare săptămână there is about 5 to 800 meetings. sunt 500-800 de întâlniri. That means that we have like 3,000 meetings every month. Asta înseamnă că sunt 3000 10 de a day at the întâlniri în moment. Can you fiecare, understand how în big we are? fiecare lună. Înțelegeți ce mari And you suntem? know, you can invite anywhere people on Și those puteți meetings. invita oriunde oameni la We aceste are a întâlniri, global company. fiindcă suntem o companie Even globală. though you work here Chiar dacă someday, lucrați aici, like Igor told me today that, you know, Cineva ca I Igor just went to check my downline. mi-am I dus had să an extra verific, 300,000 BV from da, what mi-am was mers the country? să verific Slovenia? downline-ul. Slovenia. I Am don't încă know who 3000 that de is. puncte din Slovenia, spune That's Igor. how it's goes. That's how it goes. Așa se petrece. But here it is. These countries Dar are doing aici fine, este. and also the United Kingdom. Și aceste țări sunt cu roșu și de asemenea I shared the story Marea with the Britanie. leaders, but you know, I pass you now to tell the story to everybody. Save the time, okay? Tell the story for everybody. Dar in the acum eu evening. vă spun să spuneți povestea mai departe la toată lumea. So this is the picture that you should glue on your TV. Asta este imaginea Stop pe care ar following, trebui watching TV să news, te lipești whatever. de televizor, It doesn't pay your pe bills. ecran, deoarece televizorul Doesn't make you happy. nu-ți plătește See cheltuielile. this and look at it. Vezi asta? Te uiți la ea? There's only few countries Africa left. Mai sunt doar câteva țări în Africa. After 2 years, Peste 2 ani, this will be all red. asta va fi tot roșu. So you understand, we are only less than 2 million. Înțelegeți? There is Suntem 7 mai billion. puțin de 2 milioane. 7 billion. Who wants to max out? Cine vrea să-și maximizeze pozițiile? We have almost 8,000 people Suntem maxing aproape out every 8.000 week. de oameni care își maxează pozițiile în fiecare săptămână. Isn't that amazing? Nu este uimitor? 8,000 people. I remember the figure was 8.000 like de oameni. 1,000 when I was here. Era parcă 1.000 de oameni când But am venit that's in ultima all oară aici. levels.
We got almost 1,000 people now maxing out in Tycoon or above. Acum avem peste 1000 de oameni care își maxează peste Tycoon și mai sus. Over 20,000 people making 1 to 2,000 a week. Peste 20.000 care câștigă peste 1000 care peste 35.000 care peste 1000 care Did you get it? Over 20,000 people 1 to 2,000 a week. Peste 20,000 20.000 making care fac 1 to 2,000 a week. între 1000 și 2000 pe săptămână. Mie ți două persametită. Voila! Thank you. Next time come back here, I believe this is over 10,000. Când o să vin data viitoare, probabil că o să fie peste 10.000. So if you have any doubts, just read the numbers when Dacă you go home. aveți îndoieli, Write it scrieți down and numerele. read the numbers. Scrieți numerele și uitați-vă la numere. Don't lose this. Nu pierdeți asta. We are. Number. Suntem. We are. Number. OneCoin is all about. Cifre. OneCoin is all about. Cifre. Yes! And that's why it's easy. Și de aceea este ușor. That's why we grow so fast. De asta creștem așa Because repede. people understand numbers worldwide. Fiindcă oamenii înțeleg It's că the este la same nivel language. global. Isn't it? Numere. Numbers. Numere. Putem înțelege la nivel global. I try to estimate what's going to happen. I believe 4 million will be Eu joining cred us că totally 4 this year. milioane se vor adăuga anul acesta până How la many in sfârșitul your anului. team? Câți în echipa voastră? How many in your team? Câți în echipa voastră? We will, and we are already number one cryptocurrency in this planet. Deja suntem moneda By numărul 1 pe far. această planetă, moneda digitală numărul 1. And of course, because we are creating a global payment system. Și deoarece creăm un sistem de plăți That's where we're globale, going. acolo mergem. You need to understand Trebuie să înțelegeți that this company has the best strategy to că create the această wealth. companie are cea mai bună strategie să creeze valoare. When you join, you Când build îți your vii, network îți construiești rețeaua and you make the money. și faci banii. You make enough money. Faci If you work suficient bani dacă hard. muncești din greu. We also don't tell the bullshit that you can just earn Nu without spunem doing nothing. prostii de genul a, We tot te believe scrii that și- it's a hard work Noi considerăm că e de It muncă. has to be the Trebuie way. să fie, because it's also fun. deoarece este în același timp și distracție. But on the same time, when you work, Dar în același timp când you build muncești, your wealth, you îți put your construiești tokens in mining, averea and when you build new people, you also build the value of your coin. și când aduci oameni noi, de fapt, crești și valoarea monedei. So you just, creating your wealth when you're working. De It fapt, is amazing. îți crești averea atunci când muncești. And then additionally, we leave the company to concentrate what they want to do. Și atunci o lași compania să se concentreze pe making ceea ce happen, ei își doresc să making it facă possible to have the global payment și system. atunci faci posibil prin munca I ta explain you ca that a little această bit in companie să details creeze un sistem de shortly. plăți global. So how you define Cum the ai defini cryptocurrency? moneda digitală? Easiest, of course, when you go to referral page XCoinX and you go the market capitalization. You joke? Sorry. So I I know you're so mesmerized, so it's okay. So the easiest to Cel mai determine ușor, what is the value of cryptocurrency care este valoarea monedei is the digitale? number of the coins Numărul de monede and the value of the coins și valoarea multiplied. monedei I think fac now, împreună valoarea de capitalizare. now the value is about 4 billion. Acum valoare It's undeva în jur not de bad in 1 year, I 4 say. miliarde. 4 billion. Nu-i chiar rău. It's going to be more. But actually, the most important thing is the number of the users, the members. Dar cel mai important lucru este de asemenea numărul And that's us. utilizatorilor și aceștia suntem noi. The more we are, Cu cât suntem mai the mulți, stronger currency we are. cu atât Yes, suntem the cea mai modern, puternică monedă currencies digitală. they have no foundation anymore. They are just paper money. Deoarece celelalte monede nu au fundație, sunt Also, doar scris pe hârtie. the stability is very asemenea- important. De asemenea, stabilitatea e foarte importantă. We build steady. Construim constant, stabil. We have a system. Avem un sistem. Somebody is worried about that. Oh, I can't sell more coins. Cineva este îngrijorat, Because it's câteva limited. monede. Yes, you cannot, because we are teaching you how to create the wealth. Da, este în regulă, fiindcă noi te învățăm cum să But we are not construiești averea. repeating the mistake of Bitcoin, Nu mai repetăm greșeala Bitcoin, that they let these big boys join. că au lăsat pe cei mari să That is intre fluctuating the currency. și au făcut să fluctueze moneda. We don't let them in, because Nu-i- this is people's money.
Deoarece aceștia sunt banii oamenilor. OneCoin belongs to everybody. OneCoin aparține tuturor. It's not for millionaires, it's Nu este doar everybody. pentru milionari, e pentru toată lumea. And imagine what is the trust in this family when after 2 years, Și imaginați-vă câtă încredere în această familie după 2 we ani. got way over more than 10 million families involved, Sunt peste 10 milioane which familii includes that, our digital OneCoin family will be involving 50 million people in 2 years. Și familia noastră va fi peste 15 milioane în următorii 2 ani. Everybody having coins, Toată lumea având monede, value, whatever. cu indiferent ce valoare. Who do you think can shake us? Cine credeți că o să ne mai dea Nobody. jos? Nimeni. Nobody. Nimeni. Because we are the Deoarece beholder. We have the coins. Noi vom avea We monedele bring the value. We Noi vom value. aduce valoare. That is our base. și ăsta este ritmul în pe care îl stabilim. You need to understand that we have a strategy. It's a perfect. If you Ce don't e get it important now, de înțeles este că just avem, forget it că and avem o work strategie. Dacă and nu make înțelegi money. asta acum, uită, dar muncește. So it's also the game that only the biggest will survive, and I believe it's us. Și de asemenea e vorba că cei mai puternici But we supraviețuiesc și eu need cred to că work faster. aceștia suntem We noi, need to speed up dar avem nevoie să because ne grăbim, the incredible success is the best victory. deoarece succesul incredibil e cea mai bună There is victorie. a lot of people talking bad about us. Sunt o mulțime de oameni care Let vorbesc them rău talk. de rău despre noi. Lasă stații să I vorbească. don't want you to spend any time with those Nu negative vreau să-ți people. pierzi timpul cu oamenii negativi. Just work and be successful, Doar muncește și fii and de that will be succes. the best victory. Și asta va fi cea mai bună victorie. Okay? So there will be maybe something other left, but we will be the Și biggest, the probabil că o strongest. să mai fie ceva lăsat după, And dar the noi o best. să fim cei mai Because- mari și cei mai buni. We are the face, we are the people. Deoarece noi suntem fața, noi suntem oamenii And time will come, și vremea va veni and we will be the most trusted currency in this când planet. vom deveni cea mai de încredere monedă digitală. Yes, Kari. Yes, sir. Thank you. So, can you open it also, please? So, we did a little bit study that, how big we would be at the moment. So, we are already Am bigger. făcut un studiu cât de mare am fi la than acest Bitcoin. moment. But then Dacă ar again, fi toate monedele minate și am fi mai mari decât Bitcoin. I believe that our market capitalization will be something like Și eu cred că valoarea This noastră year? de capitalizare va fi ceva de genul anul acesta, 10 billion. undeva în jur de 10 miliarde. 10 billion. Who cares? It's just the beginning. Cui pasă, e doar începutul. If we would be normal company, Dacă am fi o companie normală, we would be greedy and stupid. am fi lacom și proști, We would list in a stock already. am fi listat-o deja And we would already be the biggest stock listing ever in this planet. Și Bigger than Alibaba, bigger than și Facebook. probabil că am fi deja cea mai mare companie Because they listată didn't- de pe planetă din We acest making moment la profit bursă. and we are growing like fast. Deoarece ei cresc, dar noi creștem mai repede. That would be amazing Și ar stock fi listing. extraordinar. But we don't care about that Dar nu ne interesează asta. because we want to build a strong currency. Deoarece vrem să construim o We are monedă not here for a puternică. short term. Nu suntem aici pe termen We are scurt. here for a long term. Suntem aici pe termen foarte Do you lung. understand that? Înțelegeți? This is not a game. This is este reality joc. and we are making history. Noi suntem aici să facem istorie. We are also not speculating anything. Nu speculăm nimic. Why? We cannot. De ce? We Fiindcă have a nu putem. system Avem un based sistem on numbers. bazat pe numere. We are not value stores selling something for profit. Nu, noi storăm valoare, nu vindem Half ceva of the pentru money profit. goes to you guys. Jumătate din The bani rest what merge is la left, voi. Dr. Restul, Rucha investing. Dr. Ruja investește And you're going to see a lot in London. și o să vedeți o mulțime la Londra. There will be a big news. O să fie lucruri mari. You need to understand that we are building steady. It's like a utility. Electricity, water, O să Cocoa, înțelegeți banana. atunci ce înseamnă Steady. utility, Long term. utilitatea, o să înțelegeți. Good.